Trăim într-o cultură în care se afirmă adesea că omul modern, informat, rațional, trebuie inevitabil să renunțe la ideea de Dumnezeu. Că progresul științei a făcut credința inutilă, ba chiar depășită. Însă tocmai oamenii care au ajuns în vârful cercetării științifice ne spun altceva. Un exemplu puternic este Christian Anfinsen, profesor de chimie la Harvard, laureat al Premiului Nobel pentru chimie în 1972. Într-o declarație care nu lasă loc de echivoc, el spunea, citez: "Cred că doar un idiot poate fi ateu. Trebuie să admitem că există o putere sau o forță de neînțeles, înzestrată cu clar viziune și cunoaștere nelimitate, care au făcut să apară universul la început." Am încheiat citatul. Este o afirmație incomodă, chiar șocantă, nu pentru că vine din partea unui teolog, ci din partea unui om de știință de cel mai înalt nivel. Este important să înțelegem că Anfinsen nu atacă persoane, ci o atitudine intelectuală, aceea de a pretinde că materia, viața, conștiința și ordinea se pot explica de la sine, fără niciun fel de cauză transcendentală. Opțiunea ateistă, oricât de des invocată în mediile academice, rămâne, din această perspectivă, o alegere pe care o putem înțelege ca poziție umană, dar nu o putem considera satisfăcătoare din punct de vedere rațional sau existențial. Nu este dispreț, ci o distanțare motivată de limitele intrinseci ale unei explicații care exclude tocmai ceea ce dă sens realității. Anfinsen și-a petrecut viața studiind structura proteinelor, mecanismele intime ale vieții. Și tocmai acolo, în cele mai mici și sofisticate detalii ale biochimiei, a văzut nu întâmplare, ci intenție. Pentru el, universul nu este rezultatul unui accident cosmic, ci semnul unei gândiri ordonatoare. De la echilibrul fin al forțelor fizice, la complexitatea incredibilă a ADN-ului, toate păreau să indice același lucru. Nu suntem produsul unui haos, ci rezultatul unei intenții. Nu suntem rezultatul absurd al unor ciocniri oarbe, ci urma unei voințe creatoare. Aceasta nu este religie în sens dogmatic, este recunoașterea că dincolo de ecuații, dincolo de formule și reacții chimice, există ceva sau cineva care a gândit înainte ca materia să existe. Cuvintele lui Anfinsen nu sunt un atac, ci o provocare. Cum poate rațiunea să refuze ceea ce depășește rațiunea, dar îi dă sens? Cum poate viața să apară din nimic, fără scop, fără cauză, fără direcție? Poate că nu toți vor fi de acord cu el, dar în fața complexității vieții și a ordinii cosmice, rămâne legitim să te întrebi: cine a pus totul în mișcare? Și dacă această întrebare te incomodează, poate că e pentru că adevărul nu este întotdeauna confortabil.